Salutare și bine v-am găsit! Vă supunem astăzi atenției televizorul LED Smart de la Samsung cu o diagonală de 109 cm din seria 43 GU6070 cu o rezoluție Ultra HD. Acest televizor este un model lansat de sud-coreenii de la Samsung în 2015, având o diagonală generoasă de 109 cm, rezoluție Ultra HD și tehnologie Smart de ultimă generație. Televizorul are un design modern și elegant, ultra slim, cu o ramă îngustă de culoare neagră, construită dintr-un plastic de calitate, scoțând în evidență ecranul. Suportul pe care se sprijină este format din două piciorușe cu o interesantă formă de clești, oferindu-i o stabilitate adecvată. Televizorul are o diagonală de 109 cm și este potrivit pentru o cameră spațioasă, gen living. Foarte ușor îl putem monta și pe perete cu suportul compatibil VESA 200x200. Televizorul Samsung include un display de tip Edge LED cu diagonală mare de 109 cm la o rezoluție Ultra HD, dispunând și de o luminositate bună, rată de aspect a imaginii 16:9, cu un mega contrast, imaginile fiind foarte clare și luminoase din orice unghi ai privi pentru o experiență vizuală remarcabilă. Consumul de energie este foarte scăzut, display-ul de tip Edge LED generând un consum de până la 130 de W. Televizorul oferă un sunet puternic și de înaltă calitate datorită celor două difuzoare stereo de 10 W ce cuprind tehnologia audio de ultimă oră, DTS Studio Sound, DTS Premium Sound 5.1, HD Audio All Mount Sound, astfel că vom avea la dispoziție un sunet optimizat pentru filme, documentare și meciurile de fotbal. Caracteristicile superioare ale sunetului DTS Studio Sound și DTS Premium Sound 5.1 oferă efecte speciale surround de cea mai mare calitate, filtrând și corectând distorsiunile, iar HD Audio All Mount Sound adaptează sunetul în funcție de folosirea televizorului în poziția standard sau suportului pentru perete. Calitatea audio este excelentă, nu se modifică nici atunci când volumul este către maxim. Meniul de utilizare este și în limba română, un meniu extrem de simplu și ușor de configurat. O telecomandă standard cu butoane așezate intuitiv. Ne vom bucura de noul sistem de operare Tizen, prima platformă open source destinată televizoarelor și veți avea astfel o sursă infinită de conținut distractiv de care să vă bucurați. Pasionații de gătit pot accesa aplicația culinară pentru a explora universul gastronomiei, iar pentru cei ce nu au timp și posibilitatea de a păși într-o sală de sport, aplicația Fitness îi va sprijini să dobândească o formă de invidiat. Copiii se vor distra cu aplicația de educație artistică sau aplicația pentru jocuri. White Color Enhancer amplifică strălucirea culorilor, iar Mega Contrast le accentuează printr-un contrast îndestulător de puternic, toate aceste caracteristici superioare pentru imagine, îmbinându-se genial pentru a experimenta un spectacol adevărat de imagini și culori vii. Referindu-ne la tehnologia Smart, acest televizor are un procesor quad-core și un sistem de operare excelent optimizat, cu o interfață intuitivă și simplă. La pornirea televizorului, funcția instantul on ne scurtează timpul de accesare al meniului. Nici gamerii nu au fost uitați, astfel că tehnologia Game Mode va optimiza setările televizorului pentru cea mai înaltă performanță, foarte ușor, putând conecta PC-ul sau laptopul și vom beneficia de imagini Ultra HD și calitățile unui monitor. La capitolul conectori, televizorul pune la dispoziție următoarele porturi: o conexiune rețea RJ45 și Wi-Fi integrat, 3 porturi HDMI, o intrare component, 2 intrări USB 2.0, o ieșire audio digitală, mini jack pentru căști și 2 intrări de tip RF-in. Mai amintim tunerul digital în 4 benzi și slotul CI+, necesare pentru recepționarea posturilor TV în format digital sau Ultra HD. Playerul multimedia integrat redă fără probleme aproximativ orice fișier audio, foto sau video direct de pe stickul USB sau chiar hard diskul extern.
În concluzie, cei de la Samsung au produs din nou un televizor de calitate cu imagini și culori vii, iarăși prețul este adecvat. Cel mai mic preț de pe piață, 2799 de lei. Pentru detalii complete, te invit să dai click pe linkul de sub acest video YouTube. Vă mulțumim!